Salut oameni și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod aș vrea să vă arăt cum ați putea să faceți o melodie fără voce, fără vocea de fundal. Să fie o melodie doar cu instrumental. Dar vă spun că la această melodie nu o să puteți, adică nu se poate face la orice fel de melodie. Că multe melodii, de exemplu Carla's Dreams ACL, este o melodie care, știți când spune ACL, așa, are vocea pusă fix pe fundal, pe fundalul melodiei și programul va scoate doar vocea care nu este pe fundalul melodiei. Înțelegeți unde vreau să ajung. Deci nu merg la toate felurile de muzică, nu știu cum să spun. Va scoate doar într-un fel vocea, să nu mai fie chiar așa de auzibilă, să spun așa. M-am uitat pe internet și am văzut foarte multe programe, dar ar fi unul Audacity, care este și el la fel de bun, dar am găsit unul care face același lucru, dar nu trebuie să vă chinuiți atât de mult. MP3 Karaoke. Vă voi pune linkul în descriere să vă duceți să-l descărcați. Când îl deschideți, după ce îl instalați, vă va apărea toate melodiile care le aveți dumneavoastră pe ecran. Pe desktop. Pentru a le șterge, mergem pe una, dăm Ctrl plus A, click dreapta, Remove Selected. Să nu dați Delete File, că le va șterge și de pe ecran. Deci dați Remove Selected. Ok. Acum vom introduce melodia care vrem să scoatem vocea. Cred că cu toți o știți, fără zahăr Love Story. Doar ce trebuie să faceți este să dați dublu click pe ea. Aceasta se randează, să spunem așa. Finish. Mergem la Music. Era celălalt. Precum vedeți, melodia de pe fundal, adică vocea celui care o cântă, este aproape că nici nu se aude. Și să vedem cum este adică fără vocea scoasă. Cu faitonul meu mă plimb preîncățatul, străbat la trap dintr-un cap în altul. Deci cam asta este. Eu sper că v-a plăcut acest videoclip. Sper să-i dați un like, un share și să vă abonați la canalul acesta. Toate cele bune, la revedere!